Bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să jucăm Garena Free Fire. Să dăm și noi așa un match la 1v1. O să dăm 1v1, dăm un match la ring sau unul la Clash Squad. Azi o să mă gândesc să postez videoclipul cu Minecraft. După One Block am mărit tot. Așa, o să vedeți acolo. Nu vă dau spoilerii. Așteptăm să ne bagi și până revenim. Acum o să intrăm în meci. Dăm 1v1 la lup singuratic. Acum o să dăm 1v1. O să vedeți toate secvențele mele. Pământ, dacă e pe la vo 12-1, o să pun un videoclip cu Ionuț unde jucăm 1v1. Țineți minte, la 12 sau la 1 o să fie 1v1. Eu contra lui. Să decide cine e mai bun. Hai că acum intrăm și revenim de acolo. Acum suntem în prima rundă. L-am bătut pe om. E 1-0, țineți minte. Acum suntem în runda a doua. O să-l așteptăm să vină pe noi. O să dăm cap. Ne-a omorât cu arzătorul. Nu vine să cred. Da? Acum cine alege? Andrei alege arma. Țineți minte. O ia păritoarea, așa. Și ce mai e el? Doar păritoarea? O alată groza și shotgun. O rupe. Vreți să mergem agresiv pe el? Doi la 1. Țineți minte. Să vedem cine câștigă la 1 vs 1. Deja aștept să-l bat. Păi mă mai dăm un match de rank sau de Clash Squad. La 1v1 o să fac cu contul meu, nu cu contul frate meu. M-am omor, ce să-i fac? Eu l-am lăsat. Așa a fost noroc. Să câștige cine poate. Cine știe mai bine. N-am găsit toate armele bune. Acum numai cap îi dau. M-a antrenat acum de la George. M-a omorât. Ați văzut? 3 la 2 pentru el. Nu vine să cred. Merge pe el direct. Îi rupe în căpățâna.
Na, frate, hai să te văd. Acum ce mai faci? Mai închis-o acolo? Ce mai faci? Nu mai ai șanse, băiatul. Ați vedeți, alege shotgun-ul și puritoare. Vă zic eu de acum. Așa a fost jocul ăla când am jucat cu Ionuț. 2v2. A fost foarte nașpa. Totul egal mereu. Și tot noi am bătut. Ne-a omorât, asta e. E 3-4. Vreau să-i rup căpățâna lui Andrei ăsta. Vreau să rup căpățâna. El este Andrei Barbecue. Ne-a omorât. Acum Andrei este cel mai bun. Țineți minte, m-a bătut, dar nu știu cum. Cred că a avut hack-uri. Ați văzut, i-am dat numai capuri. Și tot n-a murit.